Salutare toată lumea, eu sunt Sally și da, astăzi vom juca The Sims 3 jocurile foamei. Da. Deci să începem. Am făcut oamenii, da, am făcut cu playeri, nu mari, nu asta, din trăști. Ok. Deci, da. M-am interesat de la X Artemis ITB. Deci, dacă te uiți la acest videoclip, sper că nu te super că mă iau după tine, doar că mi-a fost foarte interesant și după cum și eu am Sims, m-am gândit să fac și eu. Ok. Deci, da. Și pentru că îmi place foarte mult de tine, pentru că ești foarte amabilă, drăguță și pentru că mi-ai făcut o promovare, chiar îți mulțumesc, m-am gândit să te fac și pe tine. Deci, să facem cunoștință cu familia. Da. Deci, prima care stă pe primul scaun este Andreea de la X Artemis ITB. Deci, da, asta ești tu. Și, da, de la Artemis ITB, Andreea. Ok. Da, următorul este Brolin Player. Parcă era player. Oricum, da, ăsta e Brolin. Și da. Iar următoarea, cred că o știți toți, este Teddy ITB. Da. Ea este. Stă așa, deoarece chiar se așeza, pentru că vrea să se ducă la jacuzzi. Ok. Următorul este Andy de la lectură de la Laz. Da. Ăsta-i Andy de la lectură de la Laz. Da. Iar următoarea este, cred că deja v-ați priceput, Bianca Dan Tequila. Da. Așa, da. Uite, dați-vă lol. Dați-vă ce față are, tu glumești cu mine. Lol. Ok. Oricum. Da. Asta vor fi oamenii care vor juca jocurile foamei. Acum să vă fac o cunoștință cu casa, cu tot. Deci, aici e bazinul. Ok. Aici va fi evident că mormântul unde voi pune, când vor muri cineva, voi pune aici. Oricum, iar acum să vă arăt casa de lux. Poate nu e chiar de lux, dar mă rog. Deci, așa arată ea. Iar să vă fac o cunoștință cu ea. Deci, aici e ăsta e bazinul propriu la cei care vor câștiga la probe sau la nu știu. Acesta este un jacuzzi care, haideți să îi schimbăm culoarea. Nu știu ce culoare am pus. Aici așa pur și simplu ca să se odihnească, nu știu. Iar aici, așa. Ok, următorul etaj, adică al doilea, este ăsta. Aici e bucătăria, aici e baia, aici e masa unde vor mânca, aici e ce scările. Nimic nou, totul ca pur și simplu. Ok. Iar sus este camera de dormit. Da. Cum e așa, aici e oglindă, aici e dulapul. Aici așa și da.
iar acum să vă arăt cocioaba. Cocioaba neterminată. Da, dar mă rog. Nu degeaba e cocioabă. Oricum. Aici e o cameră. Aici e bucătăria. Și aici unde să se uite la televizor. Și aici e baia. Da. Am întors astea ca să nu poată mânca nimeni. Că doar se numește Jocurile Foamei. Sau Hunger Games. Ok. Deci, Tequila se pare că deja vrea în jacuzzi, dar nu. Nimeni. Ok. Și putem începe. Da, vedeți dacă au observat cineva. Am pus fată, băiat, fată, băiat, fată, băiat. Da. Oh, da, și nu v-am făcut cunoștință cu Rafael. Îmi pare rău, Rafael. Se pare că nu ai fost prea norocos. Dar, mă rog. Ok, și dacă se vor aude niște voci, să știți că părinții. Da. Ok. Rafael. Ăsta e Rafael. Ultimul care s-a așezat pe scaun. Primul cred că a fost ăsta, Brolin, după ăsta. Ok, ce contează? Haideți să începem jocul. Da. Ok, să vedem ce veți face. Deci, primul s-a sculat Andy de la lectură de la las și se duce să vadă noul lucru. Da, Andreea deja vrea să se ducă în bazin, cred, nu știu, în jacuzzi, dar totul e închis. Și Andreea, cred, să te arăt, să-ți vezi hainele, cum arăți tu. Deci îmi place foarte mult cum hainele, foarte mult. Deci arăți așa și la față cam așa. Da. Asta ești tu. Ok, iar acum... Acum, haideți să pornim jocul. Se pare că Tequila deja se duce în bazin. Sau se uită la el. Habar n-am. Ok. Și tu, Andreea, ai fost prima care te-a făcut. Ok, deci. Haideți să luăm toate scaunele astea. Se aude un câine. Toate pentru că... Toate cele 6 scaune. Ok. Oh, se pare că Teddy deja s-a dus la mormânt. Da. Ciudat. Ok. Oh my god. Tu glumești? Stai. Bianca, da. Așa, deci Teddy. Ia-i hainele. What the... Mi se pare că deja o să... Uite!
Bianca. Da. Bianca Tequila se pare că da. Ok. La toți le-am pus să fie cu computere geniali. Da. La ea, la ea, la el, la ea, la toți. Ok. Și am făcut 3 fete cu 3 băieți. Da, ca să fie, nu știu, mai interesant. Uite că e și n-are ce face. Lol. Ce va face? Ce va face? What the fuck? Ce drăguț. E mai drăguț așa. Ok, oricum. Nu uitați să-mi scrieți cine va fi pedepsitul. 3 pentru probă și... Am crezut că ăsta a intrat acolo. Și 1 pentru casă. Pentru casa cu lux. Deci, vă mai zic o dată. Alegeți un sim pentru casa cu lux, un sim pedepsit și 3 sim, sau, da, 3, hai să punem 3 simuri pentru probă. What the? Lol. Ăștia se uită la televizor, iar astea stau în fața lor. Lol. Oricum. Cine vine? Andreea. Unde se duce Andreea? Habar n-am. Oh, se uită la televizor. Oricum. Așa, să vedem ce tot și știu. Ok, hai să punem un cod pentru a face orice. Ok. Deci, ne uităm. Deci, Tequila încă e bun. Teddy e bun. Ci că zice că o vor, cum să zic, o conversație plictisitoare, da, iar aici se ladă signal, adică un signal, nu știu cum să vă zic, oricum, e bun, Brolin e bun și e bun, ok, aici ce avem, da, nu contează asta, știam deja. Oricum, nu dau. Ok. Teddy, unde se duce? La bazin, da. Ok. Da, nu uitați de ceea ce v-am zis. Un sim pentru casa cu lux, un sim pentru pedeapsă și 3 simuri pentru probă. Da. E frică, lol. Ok, se pare că se duce să se odihnească. Da.
Ok, deci toți se uită la televizor și se pare că Brolin cu Irafael sunt cei norocoși, pentru că stau așezați. Dar mă rog. Iar acum tequila. Da, lol. Ok. Și cred că asta a fost tot pentru azi. Ne mai vedem, nu uitați să dați un like, un subscribe. În comentarii scrieți ceea ce v-am zis și vă arunc o pălărie. Pa, pa!